Psst, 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 fii antenă. Hei! Hei! Fii antenă! Hello! Hello! Fii antenă! Doamnelor și domnilor, Antena 2 la 4AC. Stai cu alții, să nu te uiți la noi. Aici e show-ul serii. hai la Antena 2. E timpul să înceapă show la Antena 2. Suntem la 4AC și o să avem prenunțe noi. Am fost mereu pe fază, hai ești cum tu ne-ai vrut. Și acum la 4AC o să luăm de la început. Antena 2 e culmea cu ceva în plus. La noi e ca la nimeni, Vezi ce vorbești cu noi. vom fi mai buni de acum, dar tot Antena 2. De ce să stai cu alții, să nu te uiți la noi? Vezi ce vorbești cu mine? Vedem dacă te ține. E totul chiar pe bune. Veselie mare și destrăbălare bună.